Moby, aventurile tânărului Moby Dick. Povestea noastră începe în anul 1841, departe de coasta Massachusetts, când oceanul forfotea de cele mai mari mamifere ce hoinăreau prin ape, spinări albastre și regii adâncurilor, Marii Albi. Dintre toate, o singură balenă era deosebită, albă ca un munte de zăpadă, Moby Dick. E vremea lecțiilor. Acum, mamă? Acum. Astăzi e o zi importantă. Vei învăța cum să plonjezi. Adevărat? Fii atent. Mamă, a fost extraordinar! Acum fă-o și tu. Eu? Să fac asta? Tatăl tău, odihnească-se în pace, plonja la vârsta ta. Așa vei face și tu. Dar... Moby, trebuie să încerci. O prima încercare excelentă, dar trebuie să-ți concentrezi puterea. Tatăl tău ar fi spus, sunt regele mării, pot sfida gravitația. Sunt regele mării, pot sfida gravitatea. Sunt regele mării, pot sfida gravitatea. Acum, Moby, lasă-ți corpul și inima să ia avânt. Sunt regele mării, pot sfida gravitatea. Sunt regele mării, pot sfida gravitatea. Sunt regele mării, pot sfida gravitatea. Plonjează! Lansați harpoanele! Ha! Mamă! Moby! Înnoată, Moby, înnoată! Dar, mamă! Înnoată și nu te uita înapoi! Haideți după cea albă, câinilor! Harpoanele să fie pregătite! Să zboare! Mamă? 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 Într-o clipă, viața lui Moby s-a întors pe dos. Era singur pe lume, fără să aibă unde merge. Pe țărm, un băiat era singur și el. Fără familie, Ishmael a decis să meargă pe mare să înceapă o nouă viață. Am un post liber pentru încă un ajutor pe punte, pe baleniera asta. Vrei să mergi pe mare? Da! Bine,
Atunci mergem împreună. Dar omul angajează doar un ajutor și nu știu nimic despre balene. Atunci te învăț eu. Dar de ce? Nici nu mă cunoști. Văd un suflet bun. Vom fi prieteni. Vom naviga împreună. Pe mine mă cheamă Ishmael. Eu sunt Kikweg. Eu sunt proprietarul, mă numesc Peleg. Muncim pentru tine. Îmi pare rău, domnule, abia ne-am întors de la vânătoare fără noroc, am ratat un mare alb, așa că angajăm doar o persoană. Unde te duci? Du-te, Kikwig. Nu vreau să-ți stau în cale. Am spus prieteni, suntem prieteni. Navigăm împreună. Cine a spus că vă angajez? Vedeți pata aia de păcură? Da, și? Ești angajat. Navigăm împreună. Bine, amândoi. În curând vei fi un adevărat marinar și te vei cățăra pe catarg ca să vezi balenele. Eu? Tocmai acolo? Ishmael era încântat de plecarea pe mare și în special pentru că își găsise un nou prieten și mentor în exoticul Kikweg. Dar Moby n-a fost atât de norocos. Singur pentru prima oară nu era ușor să-și facă prieteni. Bună! Hei, unde pleacă toată lumea? Hei, pot să mă joc și eu? Putem să salvăm o balenă cu probleme? Hei! Ce e aici? Circ? Nu vedeți că balena are probleme? Nu te băga să-l ajuți, Winnie, s-ar putea să te muște. Ar trebui să știi, Oslo. Hei, se albăstrește! Poate o balenă albastră. Mersi pentru remarca amuzantă, El, dar trebuie să-l ajutăm. Ok, am nevoie de voluntari. Hei, întoarceți-vă aici cu toții. Ok, scoicele acolo jos. Restul mă urmați. Mulțumesc! Să sărbătorim! Am bani suficienți pentru o cină! Prieteni, sunteți toți pe picod? Da? Deci l-ați întâlnit pe capitanul Ahab? Nu? Se spune că și-a pierdut piciorul în lupta cu marea balenă albă. Nu se gândește decât să se răzbune pe Moby Dick. Aveți grijă, fraților! Cei ce navighează cu Ahab sunt blestemați. Avertismentul bătrânului marinar le vibra în urechi.
Dorința de a sărbători a fost brusc umbrită de gândul că un capitan nebun îi duce spre moarte. După salvarea lui Moby, Winnie a devenit prietena lui cea mai bună. Erau inseparabili și se jucau împreună de dimineață până seara. Deci asta e viață! Hei! Care-i ideea? Scuze, cred că mă gândeam la... La ce probleme ai în a-ți face prieteni? Ascultă, viața nu e întotdeauna o scoică plină. Mi-ai salvat viața și ești cel mai bun prieten, dar... Dar cine vrea să piardă timpul cu cineva care nu poate să hotărască dacă e pește Nu, sau Winnie. cal? Ești cea mai tare, doar că toți sunt îngroziți când mă văd. Deci, de ce nu te alături celor de teapa ta? Nici o balenă nu mă vrea. Îmi scapă ceva? Ești Moby Dick? Marea balenă albă? Asta e. Toată lumea se așteaptă să fac lucruri speciale, extraordinare. Vreau doar să fiu prietenul lor. Tu chiar ai o problemă, dar cred că știu pe cineva. Problema lui Moby cerea o rezolvare rapidă. Chiar dacă Winnie era mică, avea o inimă mare și ar fi făcut orice să-l ajute. După o săptămână pe mare, Kikweck și Ishmael s-au acomodat la bordul lui Picod, dar nu îl întâlniseră încă pe infamul capitan. Nu ți se pare ciudat că suntem pe mare de o săptămână și nu l-am întâlnit încă pe capitanul ei?